Este încurajator faptul că, după ce au fost capturate pentru a fi expuse în unele grădini zoologice, animalele sunt ținute în spații largi, care reproduc mediile lor naturale și care înlocuiesc cuștile, iar acum sunt inițiate programe de reproducere pentru a conserva speciile pe cale de dispariție. În cazul balenelor și delfinilor dresați, unii oameni au fost inspirați de către spirit să recunoască marele rău ce li s-a făcut și să le construiască un habitat mai convenabil. Oricum, doar puținele dintre multele voastre animale închise au fost ajutate în acest fel. Marea majoritate suferă încă groaznic în captivitate. O aceeași existență crudă au și animalele de circ, care, în majoritatea cazurilor, nu sunt agresate fizic, dar sunt schilodite și psihic prin faptul că sunt închise și folosite pentru amuzamentul oamenilor. Din nou, aceasta este o negativitate neechilibrată. Psihicul torturat al tuturor acestor animale are nevoie de timp pentru vindecare, la fel ca și oamenii, atunci când vin aici. Dacă iei în considerare milioanele și milioanele de animale care suferă de toate aceste destine diverse pe care le-am menționat, îți poți da seama de eforturile masive pe care e necesar să le facem aici pentru a le vindeca pe toate. Mamă, m-am îndepărtat din nou de sensul exact al întrebării tare, dar ceea ce tocmai ți-am spus este vital pentru ca oamenii să știe că trebuie să înceteze cu aceste traume cumplite aplicate animalelor. Să revenim acum la întrebarea ta. De fiecare dată când o specie întreagă este complet sau aproape complet dispărută, în mod sigur se produce o schimbare pe pământ, dar, din cauza echilibrării care transformă energia negativă în lumină, schimbarea poate fi sau nu nocivă. Ceea ce se poate întâmpla este un efect domino din cauza tulburării de către oamenii a echilibrului ce a fost stabilit de natură. Să ne gândim la efectele exterminării insectelor, de departe cel mai mare număr de vieți animale distruse pe care nu le plânge nimeni. Când recoltele sunt teribil de devastate de insecte, se răstoarnă echilibrul luminii ce emană de la oameni care sunt confruntați pe neașteptate cu foametea sau cu probleme financiare. Voi recurgeți la exterminarea făcută cu ajutorul chimicalelor pentru a opri acțiunea distrugătoare a dăunătoarelor. Moartea unui număr imens de insecte permite obținerea unor recolte mai mari, astfel încât fermierii și consumatorii sunt mult mai puțin îngrijorați în privința hranei, iar negativitatea generată de grijile lor din trecut dispare. Totuși, efectele de domino ale acestei soluții produc alte anomalii. Chimicalele nu numai că întăresc insectele care supraviețuiesc efortului de distrugere, dar ele au un impact îngrijorător asupra sănătății umane. Când factorul uman intervine, chiar cu bune intenții, în echilibru stabilit de natură, acest lucru produce mai multă negativitate decât elimină. Vezi, mamă, nu e ușor să măsori impactul pe care distrugerea vieții animale îl are asupra pământului. Ceea ce este sigur este că o mare parte din negativitatea care afectează atât de puternic planeta voastră se datorează direct totalei indiferențe a omenirii față de viața animală. Aurele. Suzana. Bob și cu mine ne întrebăm dacă tu ne vezi așa cum ne vedem noi unul pe celălalt și dacă auzi vocile noastre așa cum le auzim noi. Matei, vă pot auzi vocile așa cum le auziți voi înșivă și văd exact imaginea voastră fizică. Vă văd și aura în interiorul câmpului vostru energetic. Sub aspectul energetic te văd în principal ca pe o ființă de lumină intermitentă și fluctuantă, iar Bob are o formă mult mai solidă.
Tu ești mult mai ușor afectată de situațiile emoționale și mai ușor de impresionat și ai un sine mai subtil decât al soțului tău, de aceea apare așa cum apari. Bob are o mai mare stabilitate și siguranță în felul de a vedea, a aborda și a rezolva lucrurile și acesta este motivul pentru care înfățișarea sa este mai stabilă. Suzana, spune-mi, aura ne arată și altceva în afară de aceste diferențe ce apar în structura noastră emoțională? Matei, oh, da! Aura indică unde te afli în evoluția ta spirituală în această viață și nu toată lumea are aură. Ea depinde de cât de multă lumină se află în esența sufletului pentru a fi reflectată prin intermediul corpului fizic. Unele suflete, acelea pe care noi le numim suflete pierdute, sunt atât de prinse în densitatea energiei negative încât nu mai au niciun strop de lumină pentru o aură, nici măcar un contur vizibil. Aura voastră conține fiecare vibrație posibilă din ființa voastră, de la bucurie la durere, de la sănătate la boală, de la calm la furie. Când interacționați puternic față de cineva de natură diferită, aura voastră înregistrează o lumină care arată clar că sunteți gata să apărați ceva atât de profund înrădăcinat în natura voastră, încât nu puteți tolera o altă perspectivă. Nu mă refer la simple divergențe de opinii ce apar într-o anumită situație, ci la convingeri sau principii diferite care duc la participarea într-un război sau la vehemență în abordarea oricărei probleme controversate de importanță majoră. Privire asupra viitorului. Suzana, Matei, cum te cunoști ce va fi în viitor? Matei, avem viziuni ale simbolurilor înregistrate în forma de energie, care sunt evoluții probabile, proiectate din cadrul acestui moment, spre o situație viitoare, așa cum ați gândit-o voi. De fapt, prin circumstanțele afective, voi ați pus deja acest viitor în mișcare, iar energia direcționată de ele va urma un anumit curs. Toate gândurile voastre, simțămintele și acțiunile legate de oricare situație particulară formează simboluri ce pot fi văzute în ceea ce s-ar numi câmpul vostru de potențialitate și astfel pot fi interpretate și materializate. Locul unde vă aflați, sănătatea, finanțele, educația, schimbările de serviciu și altele, care nu vin în cap acum, sunt materializate cât se poate de ușor, deoarece circumstanțele ca ele să funcționeze au fost deja puse în mișcare, iar evoluțiile probabile pot fi urmărite. Alte aspecte ale vieții sunt mai greu de văzut, deoarece variabilele nu sunt atât de ușor de sesizat și urmărit, cum ar fi relațiile în curs, dezvoltarea altor relații, creșterea conștiinței, modificările în bine, la serviciu, folosirea inteligenței, îmbunătățirea judecății. Pe scurt, aspectele personale intense ale dezvoltării de sine sunt mai greu de urmărit decât situațiile. Unele canale pe care voi le numiți mediumi, persoane cu calități paranormale sau clarvăzători, strâng la oaltă toate aceste date sub formă de potențialitate și iau din întregul spectru de posibilități ceea ce se potrivește întrebărilor solicitantului. Eu nu sunt vizionar sau o sursă de informații pentru cineva și îmi lipsește calificarea de a privi viziunile și de a interpreta aspectele lor simbolice. O dezvoltare profundă a acestor abilități este ceea ce deosebește un canal curat de un altul, care are intenții bune, dar care, pur și simplu, nu este expert în interpretarea simbolurilor. Când îți povestesc de situații de care mă întrebi, mai întâi comentez visiunea și impresiile mele cu cineva de aici, care este foarte bun în interpretarea simbolurilor.
Acesta este un proces de învățare și pentru mine, dar ceea ce trebuie să ai în vedere este că sunt foarte sigur de tot ceea ce îți spun ție. Suzana, îți mulțumesc! Cum obține o persoană care funcționează ca un canal acea informație bazată pe simboluri? Matei, dorința ta de a ști câte ceva împreună cu abilitatea și bunăvoința canalului de a te ajuta formează un tipar de energie reciprocă ce îi permite accesul la dosarele tale din registrele akashice, unde sunt înregistrate toate informațiile despre viața ta în simbolurile despre care am amintit. O altă cale prin care canalele pot obține informația este de a contacta o sursă care acționează ca intermediar sau furnizează informația direct. Aceștia pot fi ghizii tăi spirituali sau cei ai canalului, membri de familie sau prieteni apropiați din acest tărâm sau chiar o sursă de mai departe de aici. Mamă, acele canale care au vorbit despre tine în anii dinainte de contactul nostru direct erau foarte evoluate spiritual. Nu a fost pur și simplu norocul tău că le-ai găsit. Ai fost condusă de legăturile noastre energetice către cei a căror consecvență în a ajuta și a ajunge la sursele luminii și a reacționa totul foarte clar, aveau o cunoștință deja dezvoltată. Totuși, nu toate canalele sunt atât de înclinate către spiritualitate, iar informațiile lor pot să nu fie de la surse din interiorul luminii. Capacitatea lor psihică este una, iar dezvoltarea conștiinței lor spirituale este alta și aptitudinile lor în aceste două privințe pot fi foarte diferite. Un canal al cărui conștiință spirituală nu este destul de puternic dezvoltată, pur și simplu nu poate accesa ființele superioare pentru informație. Nu vreau să spun că, într-un asemenea caz, acele canale te duc în mod voit în eroare. Ele pot să nu-și dea seama că sursele lor nu sunt din interiorul luminii. Unele canale care au recepționat atât cu claritate spirituală cât și psihică, e posibil să nu realizeze că, de-a lungul timpului, efectele stresului excesiv din viețile lor i-a îndepărtat de vechile lor surse de nivel ridicat și astfel ele continuă să creadă că informația pe care o primesc vine din lumină, când de fapt nu este așa. Altele pot cădea în capcana egoului și acesta este un alt factor care conduce la o cădere a nivelului surselor lor, deoarece energia negativă a egoismului nu este compatibilă cu energia luminii. Ele nu-și dau seama de ceea ce s-a întâmplat și astfel furnizează fără să vrea informații false. Dar sunt mulți care folosesc în cunoștință de cauză variantele lor capacități psihice pentru motive justificate, mai mult de bani decât de bunăvoință față de cel ce îi întreabă și atunci când acesta este scopul lor, ei acționează din lăcomie. Aceasta este o altă tendință negativă care, conform legii universale, nu poate acționa în cadrul luminii, iar informația pe care o dau nu este demnă de crezare. Mamă, mulți oameni pe pământ sunt pe bună dreptate sceptici în privința mesajelor de dincolo. Război și pace. Suzana, va fi un holocaust nuclear intenționat sau accidental? Matei, Creatorul și Dumnezeu nu vor permite nicio activitate nucleară care ar periclita sufletele de pe acest tărâm și de dincolo de el. Ei nu vor permite nici distrugerea pământului și a populației acestuia. Acesta ar fi sfârșit sigur al oricărui război nuclear de pe pământ, dar nu a fost făcut intenționat și nu va fi făcut, fie din eroare. Dacă forțele întunericului ar convinge unele ființe umane de pe pământ să comită un astfel de act de inconștiență, adică să declanșeze un război nuclear,
negând liberul arbitru al celor mai mulți dintre voi, acei oameni aflați sub influența întunericului vor fi împiedicați să-și pună în practică intențiile prin intervenția forțelor intergalactice desemnate de Dumnezeu. Exploziile nucleare declanșate de civilizațiile umane timpurii au deteriorat ADN-ul. Deteriorarea ADN-ului sufletelor este cea mai devastatoare distrugere posibilă în univers, iar sufletele care au suferit sunt schimbate din cauza ei. Ni s-a spus că memoria inițială și toate experiențele ulterioare trebuie refăcute printr-un lung proces de vindecare și refacere care s-ar putea să aibă succes sau nu. Această vindecare trebuie realizată înainte ca aceste suflete să se reintegreze în unimea Creatorului. Suzana: nu înțeleg de ce această înflăcărare a liberului arbitrului se referă numai la un război nuclear. De ce nu este respectată dorința marii majorități a oamenilor pentru pace și astfel să se interzică toate războaiele? Matei: conflictul se duce între forțele luminii și cele ale întunericului și toate sufletele din interiorul fiecărei forțe își manifestă liberul arbitru. A respecta numai dorința oamenilor care vor pace înseamnă a nega liberul arbitru al oamenilor care nu o vor. Nu numai că aceasta ar însemna a te situa de partea cuiva, dar nu le-ar permite oamenilor să-și urmeze cursul recțiilor alese în interesele dinainte de naștere, deoarece, la acest moment din evoluția Pământului, războaiele le oferă posibilități de a-și duce lecțiile la bun sfârșit. Există și un alt motiv aici, mamă. E posibil ca acei oameni care spun că doresc pacea să nu dorească într-adevăr războiul, dar sunt ei oare axați pe pace? Gândește-te la numeroase forțe militare ale popoarelor Pământului, la toți muncitorii din atâtea industrii care sprijină direct războiul și la toți oamenii implicați în afaceri care le aduc servicii auxiliare tuturor acestora. E posibil ca aceste milioane și milioane de oameni să nu sprijine în mod conștient războiul, dar starea lor financiară este dependentă de activitățile legate de război, iar ei investesc o energie uriașă ca să-și continue stilul de viață. Astfel, cursul energiei lor combinate se îndreaptă către război, nu către pace. Deci, precum vezi, o situație care ție ți se pare foarte clară este mult mai complexă în cadrul legilor universale decât îți dai seama. Surprinzele planetei Jupiter. Suzana: cometa a lovit într-adevăr planeta Jupiter așa cum s-a relatat sau nu ne-a fost dezvăluită toată povestea? Matei: intensitatea loviturilor directe pe care planeta le-a suportat din partea fragmentelor de cometă este aproximativ aceea anunțată de savanții voștri și, din câte știu eu, relatările nu au fost distorsionate, dar niciun raport nu relatează totul și niciun savant nu cunoaște toate faptele. Pe Jupiter sunt uriașe zone pustii, iar unele dintre ele mai mari bucăți de cometă, iar dintre cele mai mari bucăți de cometă au lovit acele locuri în care nicio formă de viață nu a fost primejduită. Cei care se îngrijesc de formele de viață au fost în stare să influențeze direcționarea lor, dar nu în măsura în care niciun fragment să nu lovească planeta. Contrar concluziilor astronomilor voștri, Jupiter nu este un imens glob gazos nelocuibil. El este o populație non-umană în număr de miliarde. Telescoapele voastre nu au posibilitatea de a detecta faptul că există o atmosferă ce susține viața și în care sunt inițiate proiecte de însămânțare a formelor de viață, atât animale cât și vegetale. În timp ce multe dintre formele de viață sunt microscopice, ceva mai mari decât bacteriile, în unele cazuri animalele experimentale sunt mari cât caii,
iar cele mai multe dintre ele sunt de mărimea unui porumbel. Unele dintre animale au creiere care funcționează dincolo de instinctele inerente ADN-ului lor. Da, mamă, ADN-ul este rădăcina tuturor formelor de viață pretutindeni în acest univers. Aceste animale sunt folosite pentru a popula amplasamente care să susțină viața umană în acest sistem solar sau în alte părți ale galaxiei. Multe sunt folosite în lanțul trofic. Unele sunt animale de muncă, iar altele au temperamentul de animale de casă. Multe specii sunt neobișnuit de frumoase, cum ar fi păsările, cu un penaj strălucitor, peștii extrem de decorativi și animalele acoperite cu blănuri strălucitoare colorate. Cât despre plante, sunt cultivate atât specii ornamentale cât și specii pentru hrană. Interacțiunea dintre plante și animale prin intermediul inhalării și eliminării elementelor care produc și susțin viața este cheia dezvoltării înfloritoare pe Jupiter, întocmai ca pe Pământ. Suzana: aceasta este o surpriză. Cine se ocupă și are grijă de animale și plante? Matei: atât ființe umane cât și supraumane, iar acestea din urmă sunt ele însele forme de viață neobișnuite. Ele sunt supraumane prin aceea că au o funcționare a creierului echivalentă unui factor de inteligență din al 6-lea nivel de densitate, dar ele nu sunt obligatoriu atât de avansate spiritual. Ele sunt neutre în ceea ce privește manifestarea emoțională, cu greu urcând cu 1 milimetru față de punctul zero a unei scale de măsurare a emoțiilor. Ele au o formă asemănătoare paianjenilor și sunt aproape gelatinoși ca substanță, cu capul de formă ovală, iar ochii lor, ce nu clipesc, sunt imensi comparativ cu mărimea capului. Mi s-a spus că aceste ființe sunt ca origine de pe Sirius, dar nu au mai fost contactate de foarte mult timp de Consiliul Grupului Planetar Conducător. Întrucât ele se pot înmulți și reproduce biologic, nu folosesc tehnologiile de clonare asupra lor însele, dar o fac în cadrul experimentelor legate de viața vegetală și animală. Ele au trăit pe Pământ pentru scurte perioade de timp, scurte la scală universală, dar în timpul vostru milenii spre a iniția specii de noi animale și a se asigura că și cele mai slabe specii s-au întărit ori au fost îndepărtate. Dinozaurii au fost rezultatul experimentelor cu cele mai mari animale de uscat ce s-au făcut vreodată pe Jupiter. Apariția lor pe Pământ a fost cu aproximativ 60 de milioane de ani terestri în urmă, mai târziu decât timpul calculat de voi privind dispariția lor cauzată de schimbări drastice în clima planetară. Acea schimbare a trebuit să preceadă introducerea a numeroase alte feluri de animale care nu ar fi avut nicio șansă de supraviețuire dacă dinozaurii au fi fost încă răspândiți peste tot. Nu au fost introduse niciodată pe pământ plante sau animale fără să se producă mai întâi o pronunțată schimbare a climei. Dinozaurii au fost considerați un succes în ceea ce privește mărimea, dar creierul nu a fost niciodată ținta principală a procesului de experimentare, iar rezultatul a condus la un creier cu o capacitate foarte redusă comparativ cu imensitatea corpului. În acest sens, experimentul nu a fost considerat un succes de marcă, deoarece scopul era să se creeze un animal mai deștept într-o formă imensă. Masa corpului epuiza puterea animalului ca și energie necesară menținerea acestei puteri, iar dezvoltarea creierului a regresat. Capetele nu au fost inițial proiectate spre a fi recipiente atât de mici pentru creier, dar asta s-a întâmplat în timpul procesului de evoluție. Experimentul dinozaur nu a mai continuat deoarece s-a considerat că e mai important taxarea asupra altor
aspecte ale dezvoltării animale, longevitatea animalelor din lanțul trofic și producerea, de exemplu, mai sănătoasă. De unde ai primit aceste informații și cum știi că sunt demne de încredere? Este în mod sigur o informație demnă de încredere, mamă. De ce ai crede că ceva atât de important nu ar fi cunoscut aici? La fel ca multe alte lucruri despre care ți-am spus că ți se vor părea greu de crezut, aceste cunoștințe sunt ceva obișnuit aici și în alte părți. Unul dintre prietenii mei, Hugo, și-a petrecut mai multe vieți pe Jupiter și mi-a povestit foarte multe despre activitățile de acolo, dar înainte de a-l întâlni, cunoșteam foarte bine dezvoltarea animalelor și plantelor de pe planetă. Aceasta anulează teoria cum că toată viața de pe pământ își are originea chiar acolo în mare, nu-i așa? Clonarea. Suzana, poate că, în fine, probabil știi că tocmai a fost clonată o oaie și că și-a exprimat temerii că aceasta va duce la încercări de clonare umană. Ce spui despre asta? Matei, mama, o să fiu uimită de tot ceea ce o să spun. Clonarea este un proces relativ nou pe pământ, dar în alte părți ale universului a fost folosită cu mult timp înainte pentru a împiedica moartea populațiilor. Mai mult decât atât, ea nu este atât de nouă pe cât s-a anunțat public. Persoane adulte au fost și sunt reproduse astfel de o vreme încoace. Matei, ești absolut sigur de asta? Da, mamă, sunt. Ți-am povestit despre prietenul meu Hugo. Datorită muncii sale legate de viața animală și vegetală de pe Jupiter, el este foarte familiarizat cu clonarea. Nu vreau să spun că el este sursa cunoștințelor mele. Realitatea clonării e foarte cunoscută pretutindeni, cu excepția Pământului. Dar dacă dorești o explicație detaliată a procesului de clonare umană, o să rog să-ți vorbească despre asta. Suzana, da, te rog, Matei. Mamă, Hugo este aici, ca răspuns la apelul meu energetic. Dă-i drumul, Hugo. Hugo, bună ziua, doamnă Suzy. Sunt bucuros să fim împreună acum. Înțeleg că ai întrebat dacă s-a făcut clonarea adulților umani pe pământ. Într-adevăr, realitatea este că se face de câtva timp încoace, așa cum ți-a spus Matei. O să încep chiar cu începutul procesului de clonare, dacă îmi dai voie. Îți mulțumesc. Clonarea umană este un proces prin care materialul celular al unei ființe vii este luat cu scopul de a reproduce o nouă entitate identică. Materialul celular este plasat într-un recipient steril, într-un lichid favorabil dezvoltării acelui material în condiții de puritate totală a substanței respective. După ce se divide și se subdivide, materia este transferată într-un container de laborator mai mare, în aceleași condiții sterile și de control al luminii și temperaturii. Embrionul devine repede vizibil și curând se poate recunoaște forma definită a unui fetus. Când fetusul a ajuns la stadiul de aproximativ 6 luni din vârsta normală de gestație, el este transferat din nou într-un vas în care lichidul este aproximativ la fel cu lichidul amniotic din uter în timpul sarcinii. În acest lichid, fetusul continuă să evolueze normal ca într-un uter. Când fetusul a atins termenul de dezvoltare, el este scos din fluid și apoi este tratat ca și cum ar fi avut loc o naștere normală. Desigur, cu excepția faptului că nu există cordon umbilical de tăiat. O intervenție chirurgicală cosmică minoră remediază lipsa acestui aspect de normalitate. Procesul de replicare umană nu necesită o perioadă de incubare de 9 luni. El este accelerat cu ajutorul aditivilor chimici și a condițiilor ideale de laborator.
Procesul inițial poate dura între 6 și 7 săptămâni terestre pentru asigurarea unei dezvoltări perfecte a fetusului și mai sunt necesare încă 8 până la 10 săptămâni pentru o dezvoltare completă. Dat fiind că nimic nu se face prin naștere naturală, durata obișnuită de gestație nu are nicio relevanță. Clonarea nu se reduce la reproducerea pruncilor, care apoi sunt lăsați să crească normal de la naștere până la maturitate. Când e vorba de o clonă a unui anumit adult, perioada de viață de la naștere până la vârsta unui adult, să spunem între 30 și 35 de ani, este numai între 350 și 400 de zile. Mai este necesară în jur de o lună de îmbătrânire pentru a produce clona unui individ de vârsta de 65 de ani. Aceasta este vârsta celor mai mulți dintre oamenii clonați de pe pământ până acum. Substanța care permite această îmbătrânire rapidă nu a fost descoperită pentru a fi folosită în acest scop, dar este cunoscută de câțiva savanți angajați în procesul de clonare. Câteva persoane de pe pământ au fost afectate de un dezechilibru chimic ce a dus la îmbătrânirea mult mai rapidă a corpului lor față de cum ar fi fost normal. Un copil de 10 ani poate avea înfățișarea și funcționarea organică corespunzătoare unei foarte bătrâne, a unei persoane foarte bătrâne. E adevărat, bătrân, după standardele voastre, nu cele din altă parte. Substanțele chimice care duc la acest dezechilibru în sistemul bolnav al copilului sunt folosite aproape până la perfecțiune în procesul de îmbătrânire rapidă a clonelor pruncilor pentru a le face să devină adulți. Această accelerare a procesului de îmbătrânire necesită adăugarea la dietă a diferite alimente cheie, cât și condiții ideale de laborator cu controlul temperaturii, al concentrației de oxigen și bioxidului de carbon. Dezavantajul este că atunci când aspectul trebuie să fie identic cu al persoanei inițiale, care are 60-65 de ani, întreaga clonă trebuie îmbătrânită până când se ajunge la înfățișarea identică. Nu există niciun mijloc de a opri îmbătrânirea organelor și de a obține totuși înfățișarea necesară, așa încât organele sunt supuse la întregul stres al îmbătrânirii accelerate, precum și la orice deficiență inerentă în genele familiei. Chiar dacă persoanele nou clonate apar inițial mai proaspete și mai tinere decât persoana originală sau clona precedentă, ele se epuizează repede și încep să prezinte cele mai avansate semne de îmbătrânire sub toate aspectele. Până acum am vorbit numai despre corpul unui individ clonat. Creierul este o altă problemă. El este cel mai complicat aspect al producerii de dezvoltare, atât in vitro, cât și atunci când se află în trup. Creierul omenesc este un computer și funcția de descărcare a datelor de la creierul original la creierul unei clone se face exact ca în cazul computerelor voastre prin același tip de procedeu. Duplicarea creierului original se poate face perfect într-o clonă prunc. Educația îi e asigurată clonei în mod continuu de-a lungul perioadei de îmbătrânire, de la copilărie până la maturitate, iar creierul funcționează atât de normal pe cât te aștepți să o facă, fiind dotat cu capacități de învățare accelerată. Deoarece creierul are posibilități foarte mari, absorbția informațiilor în timpul procesului educațional de către clonă nu e numai ușor, dar și deosebit de interesant pentru cei implicați, care pot vedea progrese uriașe în învățare. Noi observăm totul de aici și vedem acest lucru ca pe singurul aspect de natură științifică de pe planeta voastră, care începe să arunce o lumină asupra capacității funcționale a creierului omenesc.
Doamnă, procesul educațional extins este necesar deoarece o inserție brutală a inteligenței pe o tablă albă ar produce un șoc neurologic. Clonele sunt educate din copilărie de tutori care sunt specialiști anume instruiți în psihologia comportamentului uman. Acest aspect al procesului este exact ceea ce faceți voi cu copiii voștri, învățându-i să fie mici persoane conștiente, atente, responsabile, îndemânatice, care să aibă o personalitate distinctă, simț a responsabilității și al implicării. Institutorii, ai căror elevi sunt absolut unici, sunt instruiți ei înșiși prin filme personale și alte amănunte intime din istoria familiei respective, astfel încât să fie familiarizați cu toate particularitățile de vorbire și mișcare ale individului clonat. Este cu totul altceva când e nevoie să se creeze rapid o clonă adultă. Un motiv important pentru care îmbătrânirea poate fi accelerată este capacitatea creierului de a absorbi informații și de a funcționa într-un ritm mult mai mare și mai cuprinzător decât își poate imagina oamenii de pe pământ. De fapt, dacă nu ar fi fost așa, clonarea umană de acest gen nu s-ar fi putut face. Într-o clonă care îmbătrânește rapid, misa este să se păstreze integritatea tuturor cunoștințelor acumulate până la data când clona este pusă în funcție, în timpul vieții ființei originale. Capacitatea memoriei inițială a clonei adulte este compromisă într-o asemenea măsură încât clona poate părea amețită sau nu-și găsește cuvintele pe moment până când memoria își revine sau propriul mod de gândire al clonei o face să depășească ezitarea și să-și revină. De fapt, dat fiind că o asemenea manifestare nu este foarte neobișnuită la oamenii adevărați, în general nu există suspiciuni cum ar fi clone, ci sunt mai degrabă considerate imperfecțiuni omenești. Transferarea tuturor informațiilor din creierul persoanei originare sau din cel al clonei care este înlocuită tocmai se face la momentul în care noua clonă este necesară. Aceasta se poate face cu mult mai mult succes de la creierul persoanei la creierul primei clone, la fiecare procedură de transfer succesiv. De la o fostă clonă la una nouă apare o ușoară deteriorare. Nu creierul original nu poate fi folosit pentru a evita această deteriorare, chiar dacă persoana încă trăiește, deoarece acel creier de origine nu are bagajul de cunoștințe acumulate de la cea mai recentă clonă. Este clar că stocarea identică a celor mai recente informații este esențială dacă se dorește acceptarea clonei înlocuitoare în locul persoanei reale. Pe de o parte, noi suntem mulțumiți că vedem că această tehnologie avansată este folosită pe planeta voastră, dar, pe de altă parte, faptul că e utilizată greșit ne micșorează optimismul. Oamenii de la putere sunt clonați acum și sunt clonați de mulți ani încoace și nicio astfel de clonare nu a început din intenții bune. Întotdeauna scopul a fost numai de a controla. Unii dintre conducătorii lumii voastre au fost clonați cu mulți ani în urmă și acum sunt cea de-a 30-a versiune sau chiar mai mult a persoanei originale. Scopul clonării acestor oameni este de a crea certitudinea că sunt foarte longevivi și de a le menține influența. În imagini TV, în fotografii, puteți observa schimbarea bruscă și considerabilă a înfățișării unor dintre liderii lumii, care strălucesc de sănătate și tinerețe. De obicei, această robustețe și vitalitate deosebite se manifestă după ce nu au mai apărut una sau mai multe zile în fața publicului și după o perioadă în care arătau foarte îmbătrâniți.
Aceste remarcabile diferențe sunt atribuite scurtei vacanțe a persoanei respective sau revenirii după o pretinsă boală, dar aici se știe că, de fapt, o clonă nouă a înlocuit-o pe cea veche. Da, se produc mai multe clone în același timp, care sunt educate, după cum am explicat anterior, și ținute în diverse locuri de pe planeta voastră, întotdeauna pregătite pentru procesul de introducere a cunoștințelor acumulate până în ziua respectivă. Sunt necesare mai multe versiuni ale clonelor, deoarece această știință nu este încă perfecționată pe Pământ. Corpurile clonelor adulte se dezintegrează mult mai repede decât corpurile de aceeași vârstă, care au îmbătrânit în mod natural. Aceasta se datorează în parte procesului de îmbătrânire accelerată din copilărie până la corpul adult, în parte lipsei de îndemânare a savanților sau a savanților care efectuează diferitele proceduri. Un alt factor este atmosfera Pământului, aflat pe cel de-al treilea nivel de densitate. Suzana, Hugo, scuză-mă, te rog. Clonele sunt acceptate de familiile persoanei, precis că ei știu ce se petrece. Hugo, membrii familiei persoanei clonate știu desigur de existența uneia sau mai multor clone și participă atât la procesul de educare cât și la acoperire. Dacă opun rezistență, sunt și ei clonați de obicei, împotriva voinței lor, iar clonele lor își continuă activitatea în funcții publice. În unele cazuri, persoanele originale au murit natural, ori au fost ucise. Dacă acest lucru a servit interesul unor oameni mai puternici, altele trăiesc încă, deși nu au mai fost niciodată văzute în public. Numai clonele sunt văzute în public. Pentru a liniști întrebările din mintea ta, doamnă, 5 țări au dezvoltat procesul de clonare, obținând același proces în crearea reproducerilor, iar o altă țară se află încă în stadiul unor experimente incipiente. Laboratoarele sunt proiectate pe aproape aceleași baze funcționale, cu mici variațiuni nesemnificative. Cu câțiva ani în urmă, procedurile erau destul de variate, astfel încât diferențele în calitatea clonelor erau ușor de detectat. Diferența principală de abordare în diversele laboratoare se manifestă în cadrul procesului de îmbătrânire și, în consecință, apăreau probleme în privința gradului de stabilitate fizică ce se putea obține și a reușitei transferului datelor din creier, odată cu schimbul mutual de tehnologie, astfel încât toate formele de imperfecțiuni să poată fi îmbunătățite. Absolut toate clonele actuale au în toate țările în care sunt produse aproximativ aceleași abilități de funcționare caracteristice de îmbătrânire și aceeași capacitate de a semăna cu originalul. În continuare, voi aborda foarte important problema sufletului atunci când e vorba de un corp clonat. În ceea ce privește existența sau non-existența unui suflet într-unul dintre aceste corpuri create de om, e sigur că nu s-a născut niciun suflet în clona unei persoane, dar un suflet poate să aleagă să intre într-una. Există un motiv foarte bun pentru ca un suflet să intre, tot așa după cum există un motiv la fel de bun să nu intre. Pentru un suflet care așteaptă să trăiască experiențe dintr-o formă fizică, este o ocazie să o facă în aceste zile de final, înaintea marilor schimbări existente în planul lui Dumnezeu pentru a mări conștiința planetei și a tuturor celor care sunt receptivi. Totuși, orice suflet care intră în aceste corpuri clonate știe că riscă să fie prins în capcană de forțele întunericului care au pervertit psihicul persoanei originale
și al oricăreia dintre clonele precedente. Acesta este un considerent deosebit de important, dată fiind deteriorarea funcționării creierului odată cu fiecare proces de transfer de informații, după cum am menționat. Deteriorare care stabilește rezistența mentală a sufletului față de atragerea lui în capcană. De asemenea, versiunile cele mai recente ale clonelor nu mai au o longevitate atât de mare, astfel încât nu se mai consideră că acele trupuri duc o viață minunată, așa cum ți-ai imagina că se întâmplă cu o persoană aflată într-o poziție foarte influentă. De ce s-ar angaja un suflet într-o asemenea problemă? Unele suflete nu numai că își doresc puterea unei astfel de poziții influente, ci sunt chiar dornice să intre într-o clonă. Ele fac aceasta cu hotărârea de a depăși structura genetică, influența memoriei și tendința inerentă de a urma calea negativă pe care a urmat-o sufletul original. Când un suflet este într-adevăr puternic, apare voința de a schimba caracteristicile morale și genetice la un nivel care să conducă la o modificare în sănătate, atitudinile și activitatea persoanei respective. În astfel de cazuri, din cauza acestei intenții elevate a sufletului mai puternic, el atrage o energie mai înaltă a luminii, care îi permite să-i insufle trupului clonat vigoarea fizică ce nu este accesibilă sufletelor mai puțin decise și, prin urmare, sufletul mai puternic poate susține forța vieții trupului pentru o perioadă mai lungă decât o poate face un suflet mai slab. Acum te gândești cum de poate trăi un trup fără suflet. Compoziția chimică a unui corp fizic este de așa natură încât acesta este o entitate ce funcționează independent. Forța vieții sale este susținută de propriul elan energetic care provine din elementele și procesele ce interacționează într-o funcționare organică normală. De aceea, o clonă fără suflet are aceeași mobilitate și capacitate de a gândi ca și orice corp normal. Să ne referim acum la ce nu se găsește într-o clonă fără suflet. Mai întâi, emoțiile nu există ca atare, așa cum există într-o ființă omenească creată în mod natural. O clonă fără suflet este obligată să preia și să manifeste emoțiile adecvate mediului în care se află, probabil ceea ce este de așteptat de la un om oarecare sau de la un membru al înaltei societăți. Ceea ce dă senzație că acea clonă ar avea emoții este numai faptul că se conformează cerințelor mediului în care se mișcă. Dar cea mai esențială lacună în cazul unei clone este aspectul spiritual, care este intrinsec unui copil născut dintr-un ovul și un spermatozoid. Forța vieții sufletului cuprinde acele aspecte ale ființei ce reprezintă legătura cu Dumnezeu, conștiință, intuiție, simț al sinelui, care știe că el există pe un plan mai înalt decât cel al funcționării conștiente normale. Nici aceste legături cu Dumnezeu și nici emoțiile naturale nu se regăsesc într-o persoană clonată fără suflet. În locul acestora există un reflex mecanic și mental care arată ce anume ar fi indicat să facă sau să spună. Odată stăpânită această abilitate, este la fel de eficientă ca și în cazul în care persoana ar fi acumulat timp de o viață întreagă înțelepciune și atitudini comportamentale adecvate. Mintea ta este atât de plină de întrebări, Doamnă, nu producerea a ceea ce voi numiți copiii neprubetă, nu se compară nici pe departe cu clonarea persoanelor și mai mult ca sigur nu are același scop. Suzana: îmi pare rău că mă tot gândesc la ceea ce vreau să te întreb, Hugo, întrucât
Toată lumea știe că a fost clonată o oaie. Știi cumva de ce marea majoritate a oamenilor nu au pus întrebarea dacă se poate face același lucru și cu oamenii? Hugo: ei bine, doamnă, aș putea, deși se știe câte ceva despre clonarea animalelor. Nu va exista o informare permanentă în această privință. Arta clonării nu a fost perfecționată în acest caz, iar produsele nu vor îmbătrâni în același mod normal în care îmbătrânesc animalele concepute pe cale naturală. Când se va realiza acest lucru, nu vor fi multe relatări referitoare la el. De asemenea, aș spune că, în mod logic, publicitatea susținută i-ar face pe toți cei care gândesc decât să extindă o asemenea posibilitate la realizarea unor clone umane. Acest tip de speculație există într-adevăr acolo pe pământ, dar pentru a evita majoritatea populației să accepte o asemenea faptă, fie măcar ca pe o posibilitate, ca să spunem, o certitudine, prezentarea unor cărți și filme științifico-fantastice constituie un mijloc minunat prin care tehnologia de clonare umană este redusă la un simplu divertisment prezentat întotdeauna ca pe ceva absurd. Suzana: îți mulțumesc pentru părerea ta, Hugo. Ce știi despre acele ființe numite omule cenușii? Hugo: ei bine, doamnă, cu tot respectul, noi știm tot ce este de știut despre ei. În ceea ce privește Pământul, știm că în laboratoare subterane, în speță în sud-vestul Statelor Unite, ei utilizează materialul lor genetic pentru a se reproduce singuri. Când au sosit pe Pământ, cu multe decenii în urmă, ei i-au învățat pe savanții aleși de guvernul vostru tehnologia clonării și așa a fost introdusă clonarea în civilizația voastră. Chiar de la sosirea lor pe Pământ, acele ființe nu au făcut altceva decât să-și folosească în mod greșit înaltele abilități intelectuale și tehnologice. Ei n-au intenționat să rămână prea mult, dar au fost prinși în capcana densității Pământului și și-au dat seama că nu mai puteau să părăsească planeta, deoarece sistemul lor nu mai erau la nivelul acelei densități înalte din care au venit. Pentru a-și păstra puritatea rasei și pentru a fi siguri că sunt într-un număr suficient de mare pentru a supraviețui oricărei încercări de exterminare, ei s-au clonat într-un ritm rapid. Nu, doamnă, ei nu formează chiar o armată, dat fiind că lupta nu este în intenția lor imediată, dar numeric, da, sunt o armată. Sunt zone vaste în subteranele părților locuite ale Pământului, pe care cetățenii le-ar considera incredibile dacă ar afla că există. Ar fi la fel de uimiți dacă ar ști că ființele nepământene sunt locuitori permanenți ai planetei. Aceste ființe, pe care voi le numiți omulesc cenușii, sunt mult mai mici de statură decât oamenii și seamănă într-adevăr cu descrierile făcute de cei care au fost răpiți pentru experimente medicale și în scopuri de reproducere. Unii dintre ei sunt răspunzători de răpirile care au avut loc, așa cum au pretins cei care au fost răpiți, dar cu două excepții enorme și vitale, unde au fost duse persoanele respective și de către cine. Fiind acum captivi pe planetă, răpitorii nu mai erau extraterestri față de Pământ, iar mijloacele lor de călătorie au mers jos, în subteran și nu sus, în spațiu. De la sosirea lor, cu aproape jumătate de secol în urmă, acești extraterestri, după cum greșit s-a pus între ghilimele, nu au fost nicăieri, cu excepția imenselor orașe labirinte de sub suprafața Pământului. Singurele excepții de la viața lor subterană sunt acele scurte ieșiri pentru a răpi pe cineva. Apoi, folosind o mică navă spațială, proiectată și fabricată de guvernul lor sau al vostru, ei au obținut oameni pe care să ia înapoi în laboratoarele subterane,
constituie special pentru experiențele lor. Aceste experiențe urmăresc stabilitatea unui program eficient de împerechere a celor două civilizații care, în ochii omuleților cenușii, le-ar crește șansele de supraviețuire pe planeta voastră, pe lângă păstrarea purității rasei prin clonare. Cei mai importanți conducători ai lumii voastre ar dori ca fiecare dintre voi să se teamă de extraterestri adevărați. Ei s-au gândit să-i prezinte pe omuleții cenușii ca fiind atât de agresivi încât teama publică de extraterestri să fie justificată. Acei lideri știu prea bine că în această parte a sistemului solar nimeni nu trebuie să se teamă de nimic din partea extraterestrilor. Dacă nu ar fi ceva atât de cumplit, de egoist și atât de nociv pentru Pământ, noi chiar ne-am amuzat de faptul că Guvernul Statelor Unite lasă acea civilizație de joasă speță să se ascundă și să facă experimente în subteran și neagă prezența pe cerul vostru a reprezentanților lor altor civilizații despre care știu că sunt bine intenționate și binevoitoare. Toți frații spațiali din zona voastră sunt prietenoși și au adus acest lucru la cunoștința conducătorilor de guverne. Majoritatea au venit acolo special pentru a salva planeta voastră. Acționând împreună, ei împiedică Pământul să iasă de pe orbită și vă ajută în nenumărate alte moduri. Acest ajutor, dat în ideea prieteniei universale, se desfășoară de mulți ani și va continua de-a lungul celor mai dificile episoade de purificare ce urmează. Totuși, comunicatele oficiale continuă să nege prin explicații logice faptul că unii văd nave spațiale autentice. Câtă prostie! Ce jocuri copilărești! Dar consecințele au fost tragice pentru acele ființe din spațiu care au venit cu ceva timp în urmă cu mesaj de pace, oferind tehnologie și alte ajutoare pentru a vă conserva planeta. În schimb, ei le-au cerut conducătorilor lumii să înceteze fabricarea armelor nucleare și plănuirea unui război nuclear care ar distruge planeta. Conducătorii guvernelor nu au renunțat la acțiunile lor întunecate de control și i-au omorât sau i-au ținut în captivitate pe emisarii aceștia pașnici. În ciuda unor asemenea fapte, confrații acestor emisari spațiali continuă să vă ajute. Suzana, Hugo. Nu știu ce să spun în afara faptului că mă rog ca actualii noștri conducători să fie influențați de lumina despre care Matei spune că este trimisă aici. Putem să revenim la clonare, te rog? Știi când și de ce a început clonarea? Hugo, nu pot să spun, dar s-a făcut prima clonă. Nu știu să spun când s-a făcut prima clonă, dar tehnologia este în mintea universală și, prin urmare, accesibilă celor care se racordează la această sursă supremă a tot ceea ce înseamnă cunoaștere. Dacă vrei, pot să-ți vorbesc despre o civilizație care a instituit această metodă de reproducere ca mijloc de conservare a populației. Văd că te interesează. Deci, organele de reproducere ale celei civilizații s-au atrofiat din cauza neutralizării pe durata unei perioade în care au trăit în subteran, după ce războaie prelungite le-au distrus atmosfera planetei. Spațiul limitat existent sub suprafața planetei lor nu a permis creșterea populației supraviețuitoare și, după o perioadă îndelungată, corpurile lor s-au schimbat pentru a se adapta la aceste noi condiții. Corpurile lor nu aveau program de îmbătrânire celulară, așa cum au oamenii de pe Pământ și de aceea n-au murit până acum. Când au aflat că în sfârșit pot reveni în siguranță în atmosfera planetei lor, și-au dat seama de faptul că cei câțiva care au rămas
ar dispărea dacă nu s-ar naște alții pentru a menține continuitatea neamului. Astfel, clonarea a devenit salvarea lor perfectă și eficientă.